leap of faith and leave it all behind. 'Cause baby, you remind me that what we got is something that you really find. And there is nothing that could change my mind. 'Cause I need you here, I need you near. It's like the stars are perfectly aligned. Oh, I got no fear, no. What does my heart feel? Alege. Știu? Îl fac eu? Cum a zis? Bine, tu că vrei? Pentru că te-am întrebat și mi-ai spus. Prima oară. Păi n-ai știu, doar te-am întrebat. Cred că nu. Păi da. După aia m-ai întrebat iar. Da. După aia am știut că vrei. Mi-ai spus. Dar ce te-a făcut să mă întreb la noua? Da, mă, motiveze. Cum să fac asta? Da. Bine, mai era una. Bă, dacă tot ești așa, băi, gel, sigur. Pleci la gară, la seminarea. Hai să trebuie. Faci și următoarea? Da. Normal, ai o plină de dulce. Mai cere. Salam aleikum. Hai noroc. Ce? Hai noroc. Nu, mă savrează tot de. Savrează tot de unul în după. Știu, hai noroc, să vreau tot de. Te-au lăgat? Ia uite. Nu știu că dacă să-mi fi prosăm cu mama. Ai, ce frumosă! Hai chit, mă! Eram de tine. Da, mă. Da, iară. Acum. Cred că o trecut cam 3 ani atunci. Da. Și cred că poza aia. Bună, mama, bună, ce faci? Gata, am continuat plimbarea, da. Wow, revista unuia dintre copii sau... Aha. Da, wow, deci eu fi explicat, deci acum e programul tău. Da.
să-l sun atunci mai târziu, pe la vreo 8, da, o să sun să-i spun plictisori Dominica. Da. Da, am nevoie de el. Da. Nu mă pot angaja pentru că n-am diplomă de bac.